Bună fetelor, astăzi avem daily cu genuțe. Aici mi-am pregătit tot instrumentarul pentru cliente. Între timp mi-a ajuns și clienta, i-am pregătit genuțele naturale pentru aplicare, iar apoi m-am apucat de treabă. Aici vă arătam ce evantaie perfecte poartă clientele mele. Aici vă arătam aplicarea pas cu pas. La final am periat extensiile de gene, le-am verificat pe fiecare în parte. Iar acesta este rezultatul final. Apoi mi-a ajuns și cea de-a doua clientă. I-am pregătit genuțele naturale și m-am apucat de treabă. La final am verificat toate extensiile de gene și am periat lucrarea. Iar acesta este rezultatul. Fiecare set de gene a fost realizat în funcție de forma ochilor și fizionomia fiecarei cliente. Pupiși, fetelor, ne vedem în următorul daily vlog.